Să nu simți tu. O mică problemă ce avem azi? Păi probabil de aia ți-a făcut semna aia. Măcar avem grijă cu noi. și nu te supăra. Spune și pe mea o schimb pe aia, că aici 2 tone. Ca nou. Maestru.
Pa! Nu dau, că nu știu. Foarte... Ard foarte tare. Și? Bun. Dar nu știu cum să îmi pot măli. Bă, că a intrat aici sub ceva. E un buștean aici și ține schiul. Antenul l-am făcut de aici și de că ți-ai supărat-o. No. Are you crazy, insane? Bă, stai că asta trebuie filmat. Că cineva trebuie să-l desfunde, nu? Arde, Gary! Bravo! Rugătă. Am revenit pe traseu.